Frați și surori, este un timp de binecuvântare, este un timp în care vrem ca să spunem că toată gloria, toată cinstea o merită Dumnezeu Tatăl, Fiul și puterea Duhului Sfânt. Amin. Fraților, este o zi în care noi am venit aici în locul acesta să ne apropiem de Domnul, să stăm în rugăciune, în cântare, în tot ceea ce Domnul vrea să ne vorbească și îi mulțumim că Domnul în vremurile acestea este prezent aici cu noi, slavă Domnului! Mulțumim Domnului pentru o de rugăciune care Domnul și Duhul Domnului a cercetat și cred că fiecare a simțit cercetarea, ce trist ar fi ca cineva să nu fi simțit cercetarea Duhului Sfânt aici. Și dacă sunt din aceia care nu mai simt nici cântarea, nici rugăciunea, nici poezia, vreau să spun că tu ești bolnav spiritual, dragul meu. Și cum spunea acești tineri aici, tu poate vii de formă aici, tu poate vrei să arăți părinților că vii la biserică, poate vrei să împaci soția sau soțul să arăți că ești și tu în rândurile creștinilor. Dar dacă nu simți ceea ce Dumnezeu de fapt vrea să simți aici, vreau să-ți spun, tu ești ceva bolnav pe planul spiritual. Am vrea ca în ziua aceasta Duhul Domnului să preia lucrarea mai departe, să ne vorbească și să fim atenți la ceea ce Dumnezeu are special pentru noi în vremurile acestea. Ne-am bucurat de tinerii aceștia care au fost acolo într acel timp de părtășie și am auzit acolo că, dragi tineri, ați făcut noi promisiuni înaintea Domnului, că veți sluji Domnului cu mai multă râvnă. Am auzit că ați luat hotărâri noi ca să petreceți mai mult timp citind Biblia decât stând cu telefonul, butonând acolo mesaje și tot felul de prostii care n-au niciun temei de cele mai multe ori. Am auzit că ați spus și ați declarat că vreți să trăiți pentru Domnul mai mult decât cum ați trăit până acum și vă felicit de lucrul acesta, dar mai sunt încă multe lucruri care trebuie schimbate încă, care trebuie lucrate la ele, pentru că diavolul va căuta ca să vă aducă altele lucruri, dar vă rog să fiți atenți, să fiți în tot timpul atenți la cei ce vă învață slujitorii aici, la cei ce vă vorbește Domnul aici, la cei ce ne vorbește Domnul aici, prin Duhul Sfânt, prin vasele sale, prin cântare, prin orice Domnul când ne vorbește, vă rog să fiți atenți, ca să aveți parte de viață și de binecuvântare. Amin? Amin. Domnul să ne ajute pe toți la locul acesta, și pe cei în vârstă, și pe cei tineri. Doamne, fă-ți lucrarea mai departe. Acestor ori mă uit la timp și timpul trece așa de repede și aș vrea ca să împărțesc timpul și fratele Ionel să fie aici un timp de învățătură, un mesaj din partea Domnului pentru noi, pentru toți cei care suntem aici în locul acesta. Și cuvântul acesta, am citit un cuvânt din Cartea Sfântă, poate mai rar se citește, dar se citește aici între noi și este un cuvânt, este vorba despre poporul lui Israel, când Dumnezeu a trebuit într-o vreme ca să-i pună în față niște lucruri care să poată să fie un beneficiu pentru el și pentru copiii lui care vor urma după el. Ei, în dimineața aceasta, cam într-același mod, Dumnezeu a găsit cu cale ca să ne pună și nouă în față cuvântul acesta. Pentru beneficiul nostru, pentru beneficiul copiilor noștri, pentru generația care urmează să vină în urma noastră, dacă vom fi foarte atenți la mesajul acesta care Dumnezeu l-a vorbit cu atâtea detalii atunci în vremea aceea, el este valabil și exact pentru vremea de astăzi. Este valabil exact pentru generația de astăzi, unde cuvântul spunea aici, iată, îți spun astăzi înainte, viața, binele și răul. Mesajul din dimineața aceasta, prin Duhul Domnului, ar vrea ca să Domnul să mă împuternicească să vorbesc aici despre un mesaj care va fi scurt, dar vreau ca ieșind de aici să înțelegem ce a cerut Domnul de la noi. Și Duhul Domnului m-a îndemnat să-i pun un titlu acestui mesaj, acest mesaj, viața marilor alegeri, dar
și responsabilități, dragi tineri. Viața marilor alegeri, marilor propuneri din tot ceea ce viața vă oferă, la tot ceea ce ochii izbesc, la tot ceea ce omenirea din afară aduce, fiecare își demonstrează marfa lui, dar și responsabilități în fiecare alegere și decizie care o luăm în dreptul fiecărui lucru, care îl alegem ca să-l înfăptuim în viața noastră. Frați și surori, aș vrea ca să înțelegem că trăim într-o vreme în care diavolul, și-o spun cu durere lucrul acesta, cei mai mulți ați auzit că în săptămâna aceasta care a trecut, diavolul a mai câștigat o luptă. Și peste țara aceasta binecuvântată planează un blestem. Dacă oamenii vor trăi mai mult sub cei ce s-a hotărât în săptămâna aceasta, și ați auzit foarte bine, s-a făcut sărbătoare mare și la Casa Albă, și prezidentul atât de vesel și atât de bucuroși, toată lumea se îmbrățișau. Nu vreau să fac prea multă politică aici pentru că nu e stilul meu, dar vreau să vă spun, pentru că legat de aceste lucruri cuprinde și mesajul din dimineața aceasta, viața marilor alegeri, dar, iubiți frați și surori, responsabilități și un răspuns la urmă de tot ceea ce alegi. Cu durere spunem lucrul acesta și vreau să vă îndemn, tinerilor, să fiți foarte atenți la ceea ce urmează să se întâmple aici în Statele Unite ale Americii de acum înainte, pentru că vor fi multe tentații, vor fi multe explicații, vor ieși oamenii cei mai de vază cu lucruri, cu poziții mari în societate, vor da explicație. Că om cu om e bine să trăiască, să se căsătorească și să ducă viața fericită, că femeie cu femeie e bine să trăiască împreună. Dragii mei, biserica este așezată într-un loc aici minat, unde va depinde de tine, de casa ta, de vegherea care o vei avea asupra copiilor tăi și celor din casa ta. Și de aceea Duhul Domnului a vorbit în nenumărate rânduri că vine o vreme grea peste poporul Domnului. Dar m-am bucurat așa de mult că Domnul a spus ceva la urmă acolo. Pentru că cei care vor sta aproape, ce vor face, dragii mei tineri? Vor fi ocrotiți și Domnul va avea privirea îndreptată înspre ei, slăvit să fie Domnul. Paților, haideți să nu așteptăm ca să vină cineva și aici în biserica noastră și la ora de rugăciune am plâns și ne-am rugat și am auzit pe mulți frați care au mijlocit înaintea Domnului, ca nu cumva Dumnezeu să îngăduie sau diavolul să se furișească și urăciunea pustiirii să intre aici în locul acesta și nu cumva diavolul să caute alte metode prin copiii noștri, prin nepoții voștri, prin alte lucruri, să-i atragă pe cineva în stricăciunea aceasta, să ne ferească Dumnezeu de lucrul acesta. Am întâlnit un om în Sfânta Scriptură și știți bine numele lui. Este vorba despre Lot, unde locuia într-un anturaj, unde sodomiția aceea, unde toți oamenii aceia stricați locuiau acolo în jurul lui. Dar omul acela a știut ca să-și ține în stăpânire lucrurile și situația din casa lui. Ei, cam în felul acesta noi, biserica, suntem așezați aici într-un anturaj, într-un pământ, unde lucrurile acestea urmează să se dezvăluie din ce în ce mai mult, dar Dumnezeu are niște mărturii vii care au spus odată pe malul unei apei că până la urmă vor fi gata să trăiască adevărul acesta. Dragii mei, sunteți gata să păstrați lucrul acesta? Dragi tineri care urmează să încheieți legământ în anul acesta, sunteți gata ca să vă atașați de datoria aceasta, ca să duceți adevărul Scripturii până la capăt? Sau dacă cineva vă propune un profit de câteva milioane de dolari, să spui, știu eu
cu banii aceștia profitabili pot să fac multe lucruri și la urmă mă voi întoarce și Domnul e plin de milă și plin de îndurare și mă va ierta, dragul meu. Dacă din start pornești cu gândirea aceasta, vreau să spun că iertarea ta va fi sub semnul întrebării, Dumnezeu o va hotărî în dreptul tău. Dar provocația mea și îndemnul meu din ziua aceasta este ca tu să n-ajungi acolo. Pentru că cei mai mulți oameni au fost cuceriți și în Salem și în toată America, cu bani întâi li s-au oferit banul și cei mai mulți au căzut pradă banului și apoi au căzut în stricăciunea a lucrurilor acestora care sunt o scârbă înaintea lui Dumnezeu. Fraților, nu vreau să vorbesc despre lucrul acesta, v-am făcut doar numai așa o tenționare ca să știți bine în ce situație trăim, în ce vremuri trăim, în ce vremuri se află biserica acum, care este, și vă rog ca marța, când este zi de post și de rugăciune, ușa e deschisă, vă rog, veniți aici, cei care n-ați fost niciodată, veniți aici, cei care ați mai fost, continuați, mijlociți pentru tineret, mijlociți pentru biserică, ca Domnul să se îndure, să ne dea putere, mijlociți pentru predicatorii care ies aici, ca să rămâie ei curați mai întâi, să nu se păteze cu lucrurile și Dumnezeu să vorbească în continuare, mijlociți pentru cor, pentru tineret, pentru fiecare departament, pentru școala duminicală, ca Dumnezeu să fie acela care a spus că de aici, din locul acesta, are de făcut niște lucrări mari și vrem ca primul lucru pe care vrem să-l vedem că Dumnezeu l-a făcut, îl face și să-l facă până la capăt, să ne dea puterea să rămânem în unitate, în dragoste, susținindu-ne unii pe alții și Dumnezeu, la vremea hotărâtă, să binecuvinteze și să ne ajute să creștem mai mult spiritual. Doamne, ajută-ne la lucrul acesta. Nevoia de a alege ceva de preț și de valoare. Am spus că viața marilor alegeri, dar și responsabilități. E nevoie ca în viața aceasta, dragi tineri, vine o vreme când trebuie să faci niște alegeri în viața ta. Vine o vreme când ai terminat o școală, după ce ai terminat școala trebuie să mergi la o facultate, să alegi o profesie. Este vremea, este un timp când trebuie să alegi o profesie în care să poți să ai o performanță în profesia aceea și apoi să poți să fii în stare cu alegerea în profesia care ai făcut-o, să fii conștient că poți să-ți câștigi pâinea, să-ți întreții familia și să poți să continui viața în societatea aceasta. Sunt multe alegeri care tinerii de cele mai multe ori în fața lor li se pun multe alegeri ca să aleagă multe lucruri, dar vreau să vă spun că înainte de a alege orice, întreabă-L dacă este voia lui Dumnezeu cu privire la alegerea care vrei să o faci, dragul meu tânăr. Apoi, pentru cei care suntem deja mai în vârstă, trecuți prin viață, de multe ori viața ne pune și nouă în față multe alegeri, în care să alegi niște business-uri, niște lucruri, ceva care... Dar vreau ca atunci când alegi ceva, să nu privești numai întâi partea din fața alegerii, a ofertei. Pentru că cele mai multe ori oamenii au rămas dezamăgiți și amăgiți pentru că au privit numai cei ce izbește ochii la început. Oh, e profitabil, e bun, e ceva care are valoare, dar aș vrea ca să vă îndemn prin mesajul acesta ca să vedeți rezultatul după ce ați luat lucrul acela, îl veți întrebuința, vedeți la urmă ce beneficii v-au adus. Dacă ți-ai ales un job care să te facă să nu vii duminica la biserică niciodată, vreau să spun din start că acela e foarte rea alegere. Dacă ai ales un lucru care te robește să stai mai mult lângă el decât să petreci timpul în citire, în rugăciune și în cercetarea Scripturii, e foarte rea alegere. Nu vreau să enumăr lucrurile acestea pentru că nu mi-am propus ca să vă spun despre lucrurile care sunt bune sau nu sunt bune, dar voi știți bine, am vrut numai să fac o privire generală despre lucrurile care în viața ni se pun în față.
cât pentru cei tineri, cât pentru noi cei mai în vârstă, familiști, să putem să facem diferența aceasta de pentru lucrurile care avem trebuință de ele sau nu avem trebuință de ele, dragii mei. Am observat acum în ultima vreme din ce în ce mai mult frați, surori, familii întregi, oameni și nu vorbesc adesea nimănui care, parcă am ațintit focusul pe niște lucruri care știm că ele nu ne folosesc. Am cumpărat și le-am adus să fie în ograda noastră, să fie plină, să vadă lumea, oh, ce binecuvântat e omul acesta, dar de fapt tu nu ai nevoie de lucrurile acelea. Vreau ca să înțelegem, dragii mei, frate, surori, că sunt lucruri de valoare care îți trebuiesc ca să poți să trăiești și să te ajute. Dar sunt lucruri care ai dat numai mii de dolari pe ele, care odată în an, dacă vei folosi lucrul acela, să știi că lucrul acela e risipă numai. Vreau să vă spun și nu vorbesc adesea nimănui, încă o dată mă refer, dar vreau ca să înțelegem că nevoia de a alege ceva de preț, de valoare, este la noi, dragii noștri. Este la noi pentru că societatea din afară oferă prea multe lucruri. Și dar fiecare săptămână, sâmbătă, când deschizi cutia aceea poștală, e plină cu teancuri de oferte acolo, cu tot felul de oferte, de reclame și așa mai departe. Dar din toate acelea, sclidul ăla mare, tu faci alegerea și vezi, ai nevoie de lucrul acela sau nu ai. De bilurile care pentru casă știu că avem nevoie toți, că trebuie plătite dacă nu ieșim afară în stradă. Dar vreau să vă spun, dragi frați și surori, pentru că trăim într-o vreme unde societatea atât are un focus de mare în a propune tot felul de lucruri de care de multe ori noi nu avem trebuință de ele. Dumnezeu, când a văzut situația lui Israel, a vorbit pe planul acesta spiritual. Până acum am vorbit despre lucrurile acestea care cuprind materialul, dar ar vrea ca să intru aici să vorbim despre partea aceasta spirituală în care Dumnezeu, în primul rând, pentru că El este de fapt creatorul lucrului acestuia care i-a spus lui Israel în versetul 19, partea B a versetului, alege viața ca să trăiești tu și sămânția ta. Amin. De fapt, creatorul vieții este însăși Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. El este autorul vieții, care de la El a conceput viața și dăinuirea pe pământul acesta. Ei, atunci când Dumnezeu a spus la poporul Lui, astăzi îți pun înainte viața și binele. Și apoi este o virgulă acolo și spune moartea și răul. Adică înseamnă că Dumnezeu a privit înspre poporul Lui atunci și a văzut că cei ce are nevoie poporul în vremea aceea avea nevoie de viață mai întâi. Cei ce are poporul de astăzi are nevoie de viață, dar viața aceasta am împărțit-o în trei categorii sau în trei este viața aceasta biologică, care nu este în dorința noastră când să ne naștem pe pământ și când să plecăm de pe pământ, este ceva tainic, dumnezeiesc. Unicul lucru, aceste două lucruri care nu le putem hotărî noi, timpul și clipa venirii noastre pe acest pământ și timpul și clipa plecării noastre de pe acest pământ. Autorul vieții este Dumnezeu și Dumnezeu a creat viața și ne-a creat ca să dăinuim aici cu viața aceasta, în viața aceasta biologică, dar mai este o a doua viață. Este viața aceasta care trebuie trăită, viața pe planul spiritual, dragii mei, care omul din lăuntru are și el viața lui care trebuie trăită, trebuie hrănită, trebuie adăpată, trebuie dusă, trebuie avut grijă de viața aceea din lăuntru. Și apoi cea de-a treia viață este viața de dincolo, care este de fapt eternitatea și veșnicia. În fața noastră stau trei lucruri acestea: viața aceasta biologică, viața aceasta pe planul acesta spiritual, viața, și viața aceea eternitate, dacă alegem ca să ajungem în rai
sau în iad, dragii mei, frați, sorori, prieteni, care sunteți aici la părtășie. Aș vrea ca să putem să înțelegem că Dumnezeu ne vrea viața, pentru că El însăși este viața. Dacă ne ducem în Ioan, în Ioan, Evanghelia după Ioan, capitolul 1, cu versetul 4, cuvântul Domnului spune acolo așa: în El era viața și viața era ce era? Era lumina oamenilor, dragii mei, frați și surori. Adică Dumnezeu a creat viața, El este viața, Iisus Hristos este viața și în El, când a venit pe pământul acesta, de fapt scopul lui Iisus Hristos a venit aici ca să ne aducă viața, dragi tineri, pentru că noi meritam moartea, noi meritam chinul cel veșnic, noi meritam groazăvia aceea care urmează să fie pentru fiii neascultării. Dar Tatăl, în bunătatea Lui cea mare, a trimis pe Fiul ca să vină aici pe pământ și spune că în El era viața și El, de fapt, prin jertfa de pe Golgota, a adus viața și răscumpărarea, slăvit să fie Domnul. Ei, nu poți ca să afli în alt nume viața. Nu poți ca să găsești cu câți bani ai avea în lumea aceasta să poți să mai acumulezi 20, 30, 50 de ani la viața ta. Nu poți. De ce? Pentru că este hotărârea lui Dumnezeu în dreptul fiecăruia cât să dăinuiască, cât să trăiască pe pământul acesta, frații mei. Ați întâlnit oameni bogați, ați întâlnit oameni cu renume mare și nu de mult auzeam de cineva acolo care a vrut să dea nu știu câte miliarde ca să poată să fie vindecată de cancer și așa mai departe și nu s-a putut, dragii mei. De ce? Pentru că zilele și numărul lor le hotărăște Dumnezeu, slăvit să fie El. Dacă n-ar fi fost așa, cineva ar fi putut să spună: eu pot să-mi procur singur, n-am nevoie de Dumnezeu. Am rămas impresionat când am văzut că oamenii cât de bogați, cât de avuți ar fi, dar când vine momentul, când vine boala, când vine gata, abia se mai ține, se aduce aminte de Dumnezeu, are milă și spune, se aduce aminte să mai facă binefaceri și așa mai departe. De ce oare așteptăm ca să ne aducă Dumnezeu în situația aceea, ca să ne îndrăgostim de viață și să iubim viața și să trăim pentru Dumnezeu, dragii mei? De ce oare știm să prețuim un lucru când nu-l mai avem? Vi s-a întâmplat în viața voastră să prețuiți un lucru când nu-l mai ai? Și am observat lucrul acesta și la mormântările noastre care le avem de multe ori. Până a murit fratele sau sora, a fost un rău, a fost un curvar, a fost nu știu cine, a fost nu știu ce a făcut. Când a murit, când nu mai este, ce scump frate a fost fratele acesta, ce milă a avut omul acesta, ce bunătate a fost în el. De ce oare, fraților, ne place să conjugăm așa, să jonglăm în aceste lucruri? De ce să nu fim realiști? Să putem să trăim lucrurile acestea care cuprinde viață și să trăim viața aceea pe planul acesta spiritual. Și aș vrea să vorbesc despre că Iisus Hristos a adus viața pentru noi, El însăși este viața, cu El era viața. Și apoi vrea ca să vedem mai două lucruri care ne este, că am spus aici despre două lucruri care nu este în puterea omenească: plecarea și venirea pe acest pământ. Dacă ești conștient în dimineața aceasta că nu-i în puterea ta ca să schimbi ceva, când va suna ceasul lui Dumnezeu ca să pleci acasă, te rog, ai grijă de tot ceea ce faci, dragul meu frate și soră. Apoi, cel de-al doilea lucru, pentru că timpul trece, este acesta. În primul rând am văzut acesta: alege viața. Și îi spunea Dumnezeu și lui Israel lucrul acesta: alege viața, alege binele și alege ca să te binecuvintezi. Alege dacă vei trăi lucrurile acestea, de fapt tu vei acumula binecuvântarea peste tine și peste cortul tău. Cel de-al doilea lucru vreau să vorbesc aici prin cuvântul Domnului despre alege slujirea lui Dumnezeu sau lui Mamona sau diavolului. Este al doilea punct care este în alegerea noastră, dragii noștri, frați și sorori, tineri dragi.
Este în alegerea noastră să alegem slujirea. Și slujirea aceasta nu înseamnă că numai păstorul, diaconii sau dirijorul de cor trebuie ca să aleagă să slujească, dragii mei. Slujirea este în alegerea noastră ca să slujim și nu este nimenea aici în biserica, în trupul lui Hristos, care să spună că el nu poate să slujească. Când vorbim despre slujire, de cele mai multe ori, cei mai mulți gândesc că slujire se referă numai proroc, evanghelist, misionar și așa mai departe. Dar slujirea aceasta se împarte în multe mai multe categorii decât ne gândim noi de multe ori. Dar, în primul rând, pe lângă slujbele care Dumnezeu le-a lăsat aici în biserică, pe lângă slujbele care sunt și trebuie înfăptuite, aș vrea ca să spun în față ca să alegi slujirea mai întâi pe planul acesta tu cu Dumnezeu, dragul meu. Apoi când slujirea ta între tine și între Dumnezeu prin rugăciune, prin post, prin apropiere va fi văzută între tine și între Dumnezeu, să știi că cu siguranță Dumnezeu va îngădui ca să slujești și pe planul acesta orizontal, dragii mei. Dumnezeu te va pregăti mai întâi în planul acesta tu cu El și apoi vei putea ca să slujești pe plan de la nivel de biserică, societate sau unde Dumnezeu va hotărî ca să slujești, dragii mei. De cele mai multe ori oamenii încearcă ca să slujească mai întâi aici pe planul acesta, dar în relația cu Dumnezeu așa, odată la Paști, la Crăciun și așa mai departe. Fraților, haideți ca să fim foarte atenți cu slujirea aceasta, pentru că e foarte importantă, pentru că stă în alegerea noastră. Și atunci dacă alegem noi ca să slujim Dumnezeu, cu siguranță Dumnezeu va privi spre noi și va fi acela care va avea privirea îndreptată spre noi ca să ne binecuvinteze. Dar vreau ca să mai spun aici un lucru despre a face diferența între a sluji și între a fi slujit, dragul meu. Este o altă alegere care de cele mai multe ori se întâmplă și parcă în vremea aceasta toți vrem cineva să ne slujească nouă. Toți am vrea să ne facă cineva ordine, toți am vrea cineva să ne slujească, să ne aducă, să dai numai un telefon, să-ți aducă acasă și toate așa ca pe tava, dragii mei, fraților. Lucrurile acestea, dorind numai cineva să-ți facă ceva și tu nefăcând nimica, tu nu vei putea ca să dăinuiești prea mult timp, dragul meu, pentru că devii leniș, pentru că devii un om irresponsabil de ceea ce Dumnezeu de fapt vrea să facă cu tine, poate, cu casa ta, cu copiii tăi, cu tinerii din familia ta. Dacă nu îi îndemna copiii tăi din casa ta ca să îi îndemn ca să slujească, atunci să știi că păstorul, slujitorul, niciodată nu va putea ca să-l învețe, să-i spună, măi, trebuie să vii la cor, să vii la cântări, să vii la repetiții, așa mai departe. Dacă din familie nu pornește învățătura aceasta de a învăța pe copii că trebuie să slujească, trebuie să slujească mai întâi înaintea Domnului, să fie într-o relație bună cu Dumnezeu, apoi să slujească la nivelul acela de biserică, să se implice în vreo lucrare, ca Dumnezeu să se folosească de el. Mi-aduc aminte despre Samuel, spune că cuvântul era, el era mic de tot acolo, dar spune că ce făcea Samuel acolo la templu? Slujea acolo, dragii mei, ne spune cuvântul. Slujea acolo așa cum putea el în slujirea lui. Am vrea ca fiecare din noi să înțelegem că alegerea vieții ca să trăim e în dorința noastră, e în puterea noastră ca să alegem și să trăim în totul cum ne vrea El. Apoi, alegerea aceasta de a sluji întâi Dumnezeu și apoi pe planul acesta de biserică este iar în alegerea noastră. Aș vrea ca să putem să înțelegem că când Dumnezeu ne cere lucrurile acestea, de fapt El nu ne cere cu gândul ca să ne facă pe noi să ne umilească. De cele mai mulți ori, și am văzut lucrul acesta și la spălarea picioarelor, vorbesc de lucrul acesta din ce în ce, parcă mai puțin acolo. Frații mei,
Cred că Domnul ne va ajuta odată ca să avem o vorbire și despre lucrul acesta, despre slujirea aceasta, despre însemnătatea lucrului acestuia, dar ele pornesc de la cele mai mărunte lucruri care ni se pare nouă că n-au nicio însemnătate, dar cum le înfăptuiești pe cele care ți se par mărunte, așa le vei putea înfăptui și pe cele care ți se par că sunt mari. Nimeni să nu se aștepte cineva să ajungă un mare orator de predici, dirijor de coruri, dacă el n-a cântat în cor măcar o dată. Nimeni să nu se aștepte să devină un mare om care să facă rugăciuni, să pună mâinile și Dumnezeu să lucreze acolo cu semne și minuni, când persoana aceea n-ai văzut-o o miercuri seara la rugăciune. Nimeni să nu se aștepte ca să cânte cântări foarte frumoase dacă niciodată n-ai văzut-o să iasă aici să conducă o cântare în comun, dragii mei. Aș vrea ca să înțelegem că nevoia de a intra în slujire parcă încep de la cele mai lucruri mai mici, care în timp ele se fac mari, dacă stăruiești cu Domnul și Dumnezeu să ne ajute la locul acesta. Fraților, timpul a trecut și aș vrea ca să mă opresc la aceste lucruri și să spunem că Dumnezeu ne vrea ca să fim slujitori în totul așa cum ne cere El. Să alegem mai întâi viața, să alegem să trăim pentru El, nu în puterea noastră să alegem venirea și plecarea, n-avem dreptul să omorâm pe nimeni, n-avem dreptul să înjosim pe nimeni, ca să-l ducem înspre starea aceea să-și curme viața, n-avem dreptul să facem lucrul acesta. Apoi, cei ce avem dreptul să ne îndemnăm la pocăință, la slujire și la trăire așa cum ne cere Dumnezeu. Cu aceste cuvinte mă apropii de încheiere și cât pentru tineri, cât pentru cei care sunteți mai în vârstă, a spus Domnul așa, alege viața, alege binele sau răul. Și apoi a spus așa, alege cui vrei să-i slujești, să-i slujești lui Dumnezeu, trăind și împlinind tot ceea ce cere cartea aceasta, sau trăind pentru mamona, pentru lumea aceasta, pentru bani, pentru toate lucrurile acestea, care într-o bună zi vor trece și vor rămâne gunoaie. Este în alegerea ta și în alegerea mea. Amin.